zice partea a treia. Yes, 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 yes. Uite, Robert! Am întors combine. Daniel, tu filmezi? Da. Noob. Hai, lasă-l, Daniel. Sau acum este partea a treia. Ce mai bun la final. Hai că te ajut să-l împingi. Cade. Sunt în pauză? De ce? A? Da. Acum? Nu, sunt în pauză. Ce păcălești pe toți, bă. Unde este fraierul ăla? Are Sunt King. Ce are? Sunt King ca și la tână. Wow, haha. Întoarce-l! Bravo! L-am întors. Bă. Fraier. Fraierul! Dă-te jos, mă, porcule. S-a urcat cu tine? Calcă foc. Fraierul! Calcă-l și pe dânsul ca să-l omorâm! LOL! Așa-i? L-ai omorât? Yes! Cu ajutorul meu. Uite, mă, încă unul cu combine lui. Asta că nu este nimic în ea. Uhu! Oi, Daniel, dar tu filmezi cu cameră? am revenit. Stai, Daniel, ce te-am întrebat eu? Nu, Ți-e rușine? nu vreau să o pornesc. Mă, bun. Uhu! Ați văzut cum se Am văzut eu la fel. Haide iarăși, dar de data asta cu o viteză extrem de mare. Upsi, că am fălit combine, na. De ce? De ce? De ce? Ei, am sărit peste alta. Și eu tot! Iuhu! Uite, bă, unde am sărit și am primit bani. Money, idiotca. 160.000. 160 de mii? Da, eu am acum la moment 3.552.504. Da, păi... Eu am muncit foarte mult că eu știam server înainte de Daniel. Da, și eu am ajuns de-abia astăzi am... De ieri am început să intru în server și astăzi am privință la bani. Peste 1.000.000. Da, cel mai profitabil job este pompier. Acolo îți da 75k, 75.000. Da. Eu vreau... Eu îmi parchez... Ai grijă, te rog, de Ramblerul meu. Vreau să lucrez un pic. Am avut grijă. Nu lucra. Prea târziu. Bă, hai la spawner în oraș, dar nu lucra. O să fie cel mai plictisitor video a treia parte, bă. Hai în oraș să... Haide să... Tăte, mă, vreau să termin acum să-mi dea măcar 50.000. Dar cum mergi tu așa de repede? Am nitro. Aga, infernul cu nitro, așa nu ajunge. Ai. Am revenit. Da.
Daniel într-adevăr a avut nitro. Unde ești? Adică Daniel atunci n-a avut nitro, dar a pus nu știu cum printr-o programă o să facem ca să meargă mai repede. Combina, da? Da. Sunt la... Îl văd pe ăsta care, ții minte, care l-am omorât. Da? Da, e cu... Ramblerul? Nu, este cu un Sand King, un Monster Truck. Este Monster Truck. Ia... Ah, da, da, da. Au... Cum și l-a luat? Eu De- nu vezi cu combina. El cu Monster Truck e cu combina. Vine cu amă. Vine cu cu... Oh, uite, l-am întors. Rambler. Rambler! Și Eu pune, mă arunc în apă. pune pe pauză și uite... El este în apă. Pune pe pauză și uite cât are.